Acum vă prezentăm o biserică din Trier foarte frumoasă și renumită pentru curățenia ei și credinciositatea ei. Este o curte de biserică foarte frumoasă unde pe vremuri se rugau păcătoșii. Că multe mai erau, Doamne, păcatele. Și o credincioasă, cred că ce merge să se roage pentru păcatele ei și a familiei ei, săraca ce grăbită merge spre poarta de intrare. Și acum eu, cel mai păcătos dintre toți păcătoșii, sunt aici la această curte sfințită, așa zisă, din Trier, din Germania, unde se spune că dacă te rogi, toate păcatele îți vor fi șterse. Da, dar câte am eu, cred că nu o să mai fie șterse niciodată. Da, este o biserică foarte frumoasă. Și acum mergem spre ieșire. Ieșim din Sfințenia, așa zisă. Și aici dăm chiar în oraș. No.